Bă, tembelule, bă, tu ăsta, bă, care mă auzi? Bă, tembel notoriu, bă. Tu știi ce e notoriu, bă? Nu bețiv, bă, notoriu tembelu. Asta este o dedicație de la mine pentru tine. Să moară Gibilani. Bă, deci înțelegi? Deci tată, tu era mare, tare și bleg, mă, ca tine, mă. Tu deja, bă, ești, mă, marele calculatorist, cum ziceți voi. Că tot, băi, deci cum să mă ducă tatu pe mine la nebun că eu am zis că m-am văzut cu Ștefan. Mă, boule, păi Ștefan era vecinul meu. Apoi până să-i zic, m-a dus deja la gătaia, m-au băgat asta 3 ani de zile acolo. 3 ani, până a zis doctorul, nu, că nu are nimic, mă, al bătrân. N-are nimic, mă, bătrânul. Mă, eu aveam 60 de ani, mă, i-a zis, bă, bătrâne, eu nu-s bătrân, mă. Înțelegi? Voi în tehnologia asta a păcii, mă, că asta e o tehnologie a păcii, mă. V-ați calculatorizat toți, mă, v-ați stăbuit toți, mă. Și de vă dau acum și Indreaua în mână, nu mai știți, mă, nici ea și Indrea, mă. Bă, voi știți, mă, și ea și Indrea? Nu, vezi? Dacă acum dai repede pe Google ăla, Golguță, cum îi ziceți voi, Golguță, sau aprind pe maica de... Bă, voi nu știți, mă, și aia, mă, și Indrea, mă. Bă, voi nu mai știți, mă, decât face buciul ăla, ce vă îmbucați voi cu ăla, nu știu ce ăla, mă. Mă, de ăla nu-i lucru curat. Mă, ăla nu-i lucru curat. Ascultă tu la bunul că ăla nu-i lucru curat. Ăla e lucrarea diavolului. De acolo și-a băgat diavolul coada. Măi, și ăla nu-i lucru bun să stai zăulica, mă. Ai luat-o la deal? Taci acolo odată. Când eu eram batrin, eu nu stăteam, mă, eu mă duceam la mure, mă, tătă vara, mă, după Oh, scuză-mă, nepoate. Mă, dar nu stau, mă, ca tembelul, mă, în casă, mă, toată ziua și m-am calculatorizat, mă, cu ziceți voi, mă, la ăla, mă. Bă, nu așa, mă, nu așa, mă. Faceți-vă casa voastră, bă, nu vă însurați, mă, de grabă, că vă mâncă creierii muierea, mă. Bă, nu, dați la bă, mereți cu fetele, mă, la suc, mă. Cât de mult puteți. Nu calculatorizare, nu nimic altceva. Nu fumați că nu-i bună. Eu am mâncat tutunul, nu l-am fumat. Bă. Voi sunteți proști, mă, voi îl fumați. Voi îl trageți în voi, mă, eu l-am mâncat. No, gata cu taica că mă duc să dorm, că mă dor și elele. No, hai, dipa.